Salutare dragii mei și bine v-am găsit la un nou tutorial. Eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint softul DRPU Video Rotator. Acum haideți să descărcăm și să instalăm softul. Aici îl puteți găsi, o să vă las link la descriere. Acum îl vom instala. Nu este greu de instalat. Next. Alegeți unde să îl instaleze. De aici. Next. Și install. A instalat, după cum ați văzut, nu este greu. DRPU Video Rotator este un soft care poate roti imaginile din clipurile video orizontal, vertical, la 90 de grade dreapta sau stânga și la 180 de grade și le poate salva ca fișiere video în diferite formate. Formate MP4, AVI, MOV, MPG, FLV, MKV și suportă majoritatea formatelor video, inclusiv MP4, MPG și MKV. Nu este un soft greu de folosit. De aici puteți încărca un singur fișier pe care vreți să-l rotiți sau de aici un folder cu fișiere. Haideți să-l încărcăm. Nu durează mult. Am încărcat cele două fișiere din folder. De aici puteți vedea proprietățile videoclipului încărcat. Aici durata videoclipului, dimensiunea lui. Aici formatul video este Full HD, aspectul, câte frame-uri pe secundă este făcut, iar aici sunt codecurile audio. Celălalt videoclip diferă prin faptul că este în format 4K. Are același număr de frame-uri. Bineînțeles, dimensiunea și durata este alta. Acum haideți să rotim videoclipurile, să vedem cum funcționează. După cum vedeți aici pe acești preview, rotim la 90 de grade la dreapta, la stânga, la 180 de grade. După cum vedeți, funcționează rotirea. Acum haideți să convertim aceste fișiere, dar înainte să schimbăm formatul de ieșire. După cum vedeți, videoclipurile încărcate de mine sunt în format MP4, haideți să le facem AVI. De aici puteți schimba calitatea imaginii dacă doriți, calitate scăzută, medie, ridicată. O voi lăsa pe normal și acum îi vom da pe acest buton. După cum vedeți, a început conversia, a creat și un folder cu fișierele care vor rezulta. Cât timp durează codarea, voi puteți apăsa butoanele de like, subscribe și share, iar pentru acest lucru eu vă mulțumesc. Nu mai durează mult, după cum vedeți a trecut la cel de-al doilea video. Vom mai aștepta puțin. Și s-a terminat de codat.
Cum se deschide în folderul? Eu sunt. Și după cum vedeți, videoclipul a fost întors. La fel și acesta. Și acesta a fost convertit. Mai puteți converti fișierele video și fără sunet, dacă nu doriți să folosiți sunetul videoclipului. Și veți bifa aici și haideți să vedem dacă funcționează. Acum să vedem. După cum vedeți, volumul este la maxim, nu se aude. A fost convertit fără sunet. Sau mai puteți să-i adăugați dumneavoastră sunet. Eu voi pune acest MP3 și haideți să vedem dacă funcționează. Încă puțin și s-a convertit. După cum vedeți, acesta este sunetul original. Eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint un soft de convertire. Iar aceasta este melodia care am introdus-o eu. După cum ați văzut, DRP Video Rotation și-a făcut treaba. Cam atât în ceea ce privește acest tutorial despre DRP Video Rotation, în care am învățat ce este DRP Video Rotation, cum putem roti imaginile din videoclipuri, cum putem converti fără sunet și cum putem adăuga sunet la videoclipurile noastre. Sper că ați înțeles și v-a fost de folos. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu întrebări, propuneri și sugestii, iar pentru asta abonați-vă mai jos și apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări despre tutorialele următoare. Iar până data viitoare, la următorul tutorial, nu uitați să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!